bă, frara, dracu. Zi, John. Ne pregătim pentru... Decolare. Decolare. Oh! Ai! Ai, ia! Ei, what's that? Ia dracu, mă! John, mai mă. Bagă aici acolo. Da, sus! Ei, ia! Dar dracu, mă! Ai! Ei, cari! Oh! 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 Oh, ia oprește-o. Oh, rămasă baby! Oh! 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 Ce bă? Lui tata aici, mă! Păpușile lui tata, mă! Ca la tata, fetele! Care-i lui tata? Păpușa! Eu nu sunt de el! Ia uite cine merge cu ele, ia uite! Fetița lui tăticu! Fetița lui tăticu merge! Ce mă, rămasă, nu mai vine baby? Ce mă, nu vrea? Imediat, stai așa, hai! Da, mă dau și eu jos! Deci!